să fim mereu jumătate eu, jumătate tu. Sărutăm așa, linăm sufletul. Jumătate tu, jumătate eu. Bun venit la prima ediție a emisiunii Fără nume. Astăzi îl avem ca invitat de onoare pe domnul Osama Jarvel Minunatul. Bună ziua, țucavaș, lanțul ăla frumos de aur. Bună ziua, domnule Jarvel. Ne puteți deleita cu ceva din viața dumneavoastră cotidiană? Apoi vedeți dumneavoastră, domnișoară, viața mea este foarte simplă, se bazează pe 3 lucruri elementale. Primul este acesta. Bani, deci. Al doilea, care este foarte, foarte important, este acesta. Și al treilea, și dintre favoritele mele, este acesta. Mi se pare foarte bine. Și de când exact vă dedicați cu această meserie? Apoi vedeți dumneavoastră, domnișoară, eu când eram mic, tatăl meu îl ascultam cântând pentru o dorabă de pâine la colțul străzii și apoi mie mi-a intrat această meserie în fundul inimii și în acest lanț de 24 de carate. Păi bun, atunci. Și ne-ați putea cânta o melodie din repertoriul dumneavoastră? Apoi să știți că sunt un pic obosit, dar dacă chiar dorește inimioara voastră frumoasă, să vă recit o piesă care am inventat-o acum 2008, album single Campionii. Să moară dușmanii mei, că eu am bani și femei, am căruță cu retrovizoare și un cal cu 5 picioare. Cicalaca, cicicea, cicalaca, cicicea. Interesant. Și cu banii dumneavoastră, cum stați? Apoi vedeți dumneavoastră, domnișoare, eu sunt un manelist modern. Eu nu am bani la mine să-i pierd pe jos, cel mai mental. Eu am aici cartele de credit câte vreți cu milioane, ia și le arunc așa la toți banii mei. Domnișoară, mai încet, că mai trebuie să-mi cumpăr o dorabă de pâine. Ai, ce dracu. Și așa, mulțumesc foarte mult pentru astea. Păi domnișoare, de ce nu închideți camera aia frumoasă și vă arăt eu este un bun? Cicalaca cicicea. Nu, lăsați că trebuie să câștigăm ceva bani cu asta. Apoi, mai mult decât am. Și stilul de îmbrăcăminte de Apoi unde l-ați? vedeți, acest stil de îmbrăcăminte este făcut și designul este a regele manelelor. Acela fi? Eu. Să înțeleg că pălăria și ea este un... Această pălărie, v-am spus tot de regele manelelor, este firmată. Deci ea are un valor incalculabil. Sau cum se zice? Incalculabil, da. Într-adevăr. Și ce altceva ne puteți spune despre viața dumneavoastră conjugală? Păi, domnișoara, aia vă trebuie să vă arăt în persoană, mă înțelegeți? Nu se poate spune aici prin camera asta, imposibil. Deci, să înțeleg că soția este foarte satisfăcută, nu? Da, dar sper să nu mă vadă. Păi, stați ușor, domnule, că după aia continuăm după emisiune. Și copiii aveți dumneavoastră? Vreo 15, cred. Cred că nu știu pe unde i-am lăsat pe ultimii, că n-am mai văzut de mult, sunt un om foarte ocupat cu treaba mea. Și Nici pe mamele lor nu le-am prea văzut în ultimul timp, scuzați-vă că vă zic. Și mie, doamne, și mie. Și spuneți-mi dumneavoastră viața de noapte, cum o duceți? În față și în spate, în față și în spate, toată noaptea. Încă vreo 3 pahare de-astea vă pot demonstra în direct. Dar să înțeleg prin ce mi-ați spus că este toată noaptea, nu? Aproape. 23 din 24. Aha, o oră pentru dormit, nu? Nu, doamnă, o oră pentru mers la băut, că fără un pic de energie în corp nu se poate. Așa, deci. Păi, bine, dragilor telespectatori, aici vă lăsăm cu prima ediție a emisiunii, sperăm că v-a plăcut. Noi avem ceva treabă de rezolvat
și ne vedem altă dată. La revedere!